Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Salutare, astăzi am adus aici motosapa și vrem să scoatem folia de aici. Mi s-au prins decât 2-3 vrejuri de fasole. Da, restul n-au ieșit. Și să dăm O să... foliile la o parte. Da, să le scoatem pe acestea, le mutăm pe acolo, pe la roșii. Și o să scoatem folia, benzile de picurare, ca să arăm locul. Vrem să punem niște ridichii negre. Da, pentru că în solar au timp să se facă. Da, se fac. Bun, hai să-i dăm drumul la treabă. Păi da. Deja am scos un rând de folie. Cam așa arată. Acum mai avem și pe astea două să le scoatem. După aceea să strângem picurătorile, să le ridicăm și să arăm. Deci afară că scot rândul ăsta și gata, hai că se face praf. Yes. Așa. A, uitați, foarte ușor să strânge. Ce praf s-a făcut. Da. Pun acolo, că o să o băgăm la foc. Ce ud e pământul de desubt. Păi unde avea? A ținut umezeală folia. Nu e prinsă foarte adânc. Nu este. Gata, o să-i punem și frezele la motosapă. Da, o să trebuiască să-mi ții tu o parte așa astea. O să oprim filmarea pentru că... Îl pot să țin. Poți să ții? Da. Ia. Uite. Aha, da. Nu avem trepie la camera asta și de-aia am zis că o să oprim filmarea, că nu... O țin eu de aici. Într-o parte. Stai să-i scot întâi. Sper că nu s-aude muzica asta. Da, s-aude puțină muzică undeva aici, la niște vecini. Aici se aude destul de tare, dar nu știm pe cameră dacă... Noi sperăm să nu se audă. Cum e vorba aia la român? Deci că le-a fătat vacile. Le-au fătat vacile. Așa se spune, mă? Da. Când ești vesel, așa pui muzică și cade casa pe tine. Da, altceva. Altă treabă. Așa. Am scos. Freza. Asta o să dăm în partea cealaltă. Să le pun cu tăiușul în față. Partea ascuțită în față. Uite, are nitul ăsta. Îl pun aici. Bagă siguranța. Poți să lași jos acum. Lasă. Dau din partea asta. Să te vezi și tu ce faci acolo. Bun. Pune și pe cealaltă.
Să ții tras de corp pe partea asta. Tragi așa de... Haide, haide, măi! Ai sus de luță de mari. Dar ce tare dau muzica aia. Da. Noi o să oprim aici, revenim mai târziu. Da. Sperăm să nu se audă muzica asta. Ridichia neagră, uite, se pune între 15 și 20 de centimetri pe rând și 40 distanță între rânduri. Cu semănătoarea care o avem noi pentru semințe mici, o să o pună foarte des și așa că m-am gândit să nu folosesc semănătoarea. Așa că voi face ceva pentru a-mi lăsa semne. Aveam nevoie de o șipcă mai lungă decât aceasta. Dumneavoastră, dacă aveți la 2 metri, ar fi ideală. Dar nu mai am șipcă așa îngustă pentru ce îmi trebuie mie și așa că o să o folosesc pe aceasta. Ia să vedem. La 15 centimetri ar veni, uite aici. Și îi bagi dopuri așa acolo, din 15 în 15 cm? Da, și eu pe urmă o să fac semne cu ea. Am să pun așa câte un dop și o să las semne cu ea, unde trebuie să punem câte o sămânță, nu? Ce tare e ideea asta! Ești foarte ingenios. Ar fi trebuit o șipcă mai lungă ca să fac mai multe semne. E bună și asta așa, mai găsit. Ți-am adus dopuri de toate culorile. Da. Să nu spui că ți-am adus și unul galben, cred că ți-am adus și galben. Mai știu. Nu ți-am adus încă. Dar o să-mi aduci că mai trebuie. Și o să-ți aduc unul galben. E albastru, roșu, verde, gri și galben. Păi da. Am aici toate culorile. Dau mai așa să intre pe lângă nodul ăsta. În nodul intră. S-a dus. Că a luat nodul un pic. De ce n-ai luat și Tesla aia bun? Asta a fost pe aici, pe lângă asta solar. s-a nimerit, a? Asta e... Nu e împănată bine. E cam paradită. Uite. Oh, ce fac aici? Gaură. Unde se duce? Ia uite ce fac cu gaură cu Tesla. Prâzlă, cel voinic. Dar ce gaură adâncă este. Ai văzut? Da.
Bun, o să mai pun și aici un dop Da? și o să vedeți cum o să mă ajute această uneltă, ca să zic așa. Unealta secretă. Da. Haide. Și acum o să tragem ață ca să mergem și noi cu rândurile drepte. Ca un ceas elvețian, domne, trebuie să funcționăm. Normal. La iarnă să avem ridichii de-astea negre, că sunt foarte bune pentru tuse. Da. Puteți să le tăiați pe din două ridichia neagră, Te pune zahăr. puneți zahăr și a doua zi sucul care se va strânge în ridichie este foarte bun pentru tuse. Da. Tăiați asta mai scurt. Dacă n-am cuțit aici, tai cu creștele. Nu trebuie, mă, să te descurci cu ce ai la îndemână. Păi normal că trebuie să descurci auzi. Ia tai că asta e clește bun, nu e de la de văduv. Vezi ce repede a tăiat ața? Da. Nici nu trebuie să o strâng foarte mult, că văd. Și acum să vedeți cum o să las semnele cu... Bă, nu i-am bătut cu ele astea. Le îndoiesc și eu un pic. Mă accidentez în ele aici. Păi da. Bate-le bine. Asta o să o avem ca mărime între rânduri. Deci o să pun așa. Și pe urmă mutăm ața în capătul la această scândurică. O să tragem pe aici ața. Da. Pe cum funcționează. Ia să vedem cum funcționează treaba. Uite așa. Ne apăsăm pe ea și ea o să lase niște urme unde o să pui câte o sămânță din... Ia, ce drăguț! Uite. Mai trebuie apăsat mai bine sau să bați cu ceva? Nu. Se observă, uite. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Găuri. Acum las eu cam 20 așa. Mai fac semne. Tot așa vin. 5, 5, 5, 5 până aici. Dacă aveți scândura mai lungă, puteți să... Da, puteți să o faceți mai lungă, nu? Mai lungă. Nu știu dacă o să observe pe cameră, dar așa se cunoaște. De exemplu, aici se vede. Da, cred că se observă. Pe cameră cred că nu se vede foarte, foarte bine, dar eu le văd așa. Da, mă, se cunosc. Bătut așa puțin semnele. pământul aici la capăt. Ia Și uitați. din cauza asta. Uitați, Uite și sămânța. se cunosc semnele. Bagă și un ochișor în sămânță aici. Da. Așa arată. Dichii negre. Acum punem câte o bobiță. Așa, pe urmă mutăm mața. Tot așa o să facem. Vedem cât punem. Dacă punem până acolo, nu știu. Hai, vedem. Aici se observă. Dar pe cameră cred că nu. Se vede dacă dau aproape.
unde sunt semnele. Gata. Așa, Hai să mutăm ața. mața, da. Și filmarea noastră o să fie cam tăiată așa, că Se aude muzică. momentan nu e chestia neapărat de muzică, dar nu avem trepied pentru camera asta. O să trebuiască să Da. luăm ceva accesorii la ea. O ținem în mână. Ne descurcăm așa cu ce avem. Auzi, hai să filmăm și asta când schimbăm ața. Uite, uite tu cu ăsta la capăt. Așa, e fiind 40 de centimetri. Da, și ăla îl scoți și îl pui în capătul la... Cam așa. După care o să-mi dai și mie ăla, aruncă și mie scândurica. Așa, uite, pun și eu aici și mutați. Acolo, perfect. Gata, am pus și noi ridichile. Acum să le acoperim un pic cu grebla și vom muda loc. Da. Aici e puținel mai tare că e pe margine și de-aia e pământul așa. Bine, Nici cu motosapa zona n-ai unde au cum să fost, te bagi chiar unde au tare. fost potecile, Da, da, da. s-a făcut un pic mai bolovănos. Da. Bolovan ce? Da. E ok. Să le acopăr bine. Ce bine adie vântul? Vântul începe să Nu știu. Cam adie vântul. Bine. Pe partea cealaltă o să facem niște răsat de salată acolo unde-s roșiile sherry, acolo. Să mai las locul acela Da. liber ca să... Și să pun niște verdeață, mărar, pătrunjer, leuștean. Ca să iasă în primăvară. Am transpirat. De acum adie vântul și mi îngheață transpirația. Trebuie să ne schimbăm. Da, păi când terminăm mergem și ne schimbăm. Acum văd că a început vântul mai tare. Mai din timp era mai așa. De dimineața am crezut că plouă, dar de unde? Am găsit cuci. Da, un cui, cine știe, de pe aici. A ieșit de prin pământ. Aici a fost solarul vechi de lemn. Da. Și cred că unde am mai bătut noi cuie, vezi, Au tot mai ies căzut, din da. pământ. Da, au mai căzut Da, le în mai pământ. alegem și noi. Și o să scăpăm de el. Și când frezezi, mai ies afară, ai văzut diferite obiecte din astea. Și a căzut pe acolo și așa. Nu rămâne decât să acopăr asta și să ud loc. Super! Vă mulțumim frumos pentru vizionare. Vă mulțumim! Unde ești, domnule, că nu te văd? Sunt înăuntru, eu spun. A, aici erai. Nu te vedeam. Ia uitați-l. Aici suntem amândoi Vă pup. și vă mulțumim că ne-ați urmărit. V-am pupat. Nu uitați acolo de un like, un subscribe, un share. Ce vreți dumneavoastră acolo? Apăsați pe toate butoanele. Nu ne supărăm, nu e problemă. Bun, v-am pupat. O zi bună. La revedere!
Acum udăm. Așa, să dai bine de tot ca să fie ud. Trebuie să încolțească. Au nevoie de umezeală, nu? Și bine dacă am pune niște folie, dar nu știu dacă mai avem niște folie albă. Trebuie și încolțea mult mai repede. Da, să căutăm, că mai aveam ceva folie, bucăți din astea rămase. Da, oricum n-are nimic, știi, noi suntem puțin în urmă cu pusul. În urmă? Păi da, Da. nu, că e pentru afară. Pentru afară, știi, se pune în luna iulie ridichile negre, dar în spațiu protejat nu are nimic. Da, am avut și nu... Deci anul trecut am avut puțin solar și tot așa, le-am pus târziu. Și s-au făcut și ele puțin mai târziu, dar a fost ok, adică e altceva în spațiu protejat, nu se compară cu pusul în grădină. Sigur, da, da. Atunci când vine frigul, știi, înăuntru e cald bine. Păi. Adică le merge foarte bine. Și verdețurile la fel, pe care o să le pun. Tot așa o să fie bine pentru ele. Bă, dar noi ne-am luat la revedere de la oameni și tu tot filmezi. Tot, da. Păi vreau să le arăt și partea asta aici, la sfârșit, când Păi, și da, udăm. Da, știi, nu mai e chiar nimic important așa. Și oamenii se plictisesc repede. Așa e, vă plictisiți repede, nu? Păi, Noi vă plictisim repede. Bun, hai, acum chiar vă lăsăm, gata. V-am pupat. Pa, pa. da. Haideți să vă arăt și beculețele noastre, roșiile sherry în formă de pară. S-au făcut câteva, nu s-au copt, dar s-au mărit. Haideți să vă arăt. Ia uitați aici. Roșii sherry în formă de pară. S-au făcut și ele ceva. Au crescut. Cu toate că au mai pierit din ele din cauza căldurii. Dar e ok. Dau așa floricele. Ia uitați câte floricele au. Sunt pline, pline.